și în goana publicului, așa cum se face la târg, câteva dintre cărțile apărute în ultima vreme la editura Vremea. Între acestea, toate de autor român. Acum, ce să vă spun? Aceste cărți demonstrează faptul că românul nu numai citește, ci și scrie. Mulți spun, românul nu mai citește, nu mai scrie. Nu este adevărat. Există și români care citesc. Pentru că altfel n-am fi aici. Acest târg n-ar fi plin, nu numai de public, ci și de edituri. Pentru că existența editurilor demonstrează existența cititorilor. Atâta vreme cât vom fi aici cu toții, înseamnă că încă se mai citește în țara românească. Situația de la noi din țară nu este unică. Am fost de curând la Frankfurt și am constatat că acolo se plânge toată lumea tot așa de frumos cât ne plângem și noi. Sigur, de la un alt nivel și la un alt diapazon. Altceva este să fii un editor foarte frustrat în Germania și altceva este să fii un editor foarte frustrat în România. Totuși, baza aceasta, esența aceasta, frustrarea, există peste tot în lume. Probabil că asistăm la un moment de schimbare radicală. Acel moment în care tihna și poezia vremurilor trecute, obiceiul luxos de a sta în colțul focului pe un fotoliu frumos și a citi cu un pahar de sherry în mână, cu un pahar de vin în mână. Probabil că toate aceste lucruri minunate care au făcut farmecul unor vremi sunt pe cale de dispariție. Asta nu înseamnă că nu există speranțe și deschideri, atât pentru cartea de hârtie, cât și pentru cartea în format electronic. Noi ne facem datoria și încercăm să corespundem vremurilor. Ca atare, publicăm. Speranța este că vom avea și cititori, că vom avea și cumpărători, că vom avea în continuare și scriitori. În fața dumneavoastră se află 4 dintre cărțile apărute în ultima vreme, datorate autorilor români, adică unor curajoși, unor talentați, unor încăpățânați și unor dăruiți, pentru că dacă nu ești dăruit în această direcție, n-ai cum să te încăpățânezi și nici curaj n-ai. Are grijă viața și are grijă editorul să-ți dea 2 bune la cap și să-ți spună, domnule, nu pot să fac cartea asta, nu te supăra, planul nostru editorial este plin, avem prevăzute în planul editorial până peste 2 ani și sunt multe metode să refuzi un autor, dacă îți închipui că va face un deserviciu editurii în care lucrezi. Aceste cărți au trecut acest examen. Deci sunt cărți bune. Sunt cărți care promit ministrul Radu Vasile, pe acela nu l-am publicat, Raiul pe Pământ, care face parte dintr-un ciclu mare gândit pe o perioadă lungă de ani și pe un moment foarte dramatic al existenței poporului român. Este o carte care conturează precis personaje caracteristice epocii. Este o carte care înfățișează un tablou vast al unei țări în derivă într-un anumit moment al istoriei ei. Este o carte scrisă cu talent și cred că este a 3-a carte din ciclu. Este foarte interesant de observat evoluția îndemânării autorului pe parcursul muncii sale. Adică, datul există, baza, talentul. Faptul că un om are ce să spună, există. Dar peste asta se vede evoluția îndemânării de scriitor,
a domnului Vasile Radu. Sunt cărți frumoase, dureroase, deseori aproape imposibil de citit, pentru că trezesc amintiri dramatice, uneori tragice. Dar sunt cărți bune și care vor rămâne și ca document și ca operă literară. În continuarea acestui rând, avem o carte de Cristian Miculcea,